își bei ca porcul. Să zicem că da, să sperăm că nu. Bine, atunci, eu mă duc la magazin să cumpăr suc și Pampers. Bine, dar să închizi și ușa aia când ieși. Alo, Marian? Hai că te aștept aici. Am scăpat de Bou, de Viorel. Bine, bine, hai că te aștept. Să vă spun ceva, îmi place cum te ia, îmi place cum zâmbești, se vede că mă vrea, să dau ce vă să bea, eu cere o cafea, vreau să-i dau un șac, să o amețesc cumva. Oh, nu, dar cine ești? Vai, dar ce vrea băiatul ăsta? Urcă odată în mașină. Ha? Vai de mine, mă bagă în mașină cu forța. Ajutor, ajutor. Am uitat să închid ușa, să-mi bag chișoarele. Ha? Viorele! Hă? De ce mă înșel cu altă vulpiță? De ce? Nu fac eu de-astea. Doar eu am voie să înșel în casa asta. Mai auzi ce am zis eu, Viorele? Dar tu ce cauți acasă la ora asta? Nu crezi că e cam târziu? Ha? Ia zi. Nu mă băga în seamă, m-a cam luat puțin uraganul. Adică valul. Mă ierți? Să zicem că da, să sperăm că nu.